Salutare, fraților! Am plecat și eu de acasă, este ora 21:53, 10 aproape, și am plecat până la Profi, că m-a trimis tata să iau și eu un suc, să iau pâine, că nu mai era pâine în casă. Ce să vă zic? Haideți că ne vedem de la Profi. Am ajuns la Profi, am luat sucul și din păcate n-am găsit pâine. Ia uitați rafturile goale, nici pâine nu mai are nimic. Doar din asta și asta nu prea e bună. Haideți că o luăm de la alt magazin. Acum ajungem aici la magazin, că n-am găsit pâine la Profi deloc. Ați văzut rafturile goale. Și avea decât de la aia Proxy și aia nu ne place și am să luăm de aici. Aici cred că are. Hai să vedem dacă are aici. Bună seara! Zici mie două pâini filiate mici. Gata, mă, fraților, am luat și pâine și suc și mergem spre casă. Ce să vă zic? Dacă încă nu ați dat like, eu v-aș ruga frumos să dați un like, un coment, o abonare dacă vreți. Nu este obligatoriu, dar pe mine mă ajută foarte mult și mă încurajează să fac conținut în continuare pentru voi. Acesta o să fie canalul meu de YouTube. O să postez din viața mea personală, pe unde merg. Dacă vă place, să mă susțineți pe mine cu un like și cu o abonare. Iar eu pentru asta vă mulțumesc frumos. Uitați ce vreme urâtă este. Nici nu vreau să ies din casă, dar asta e, nevoia te face să ieși. Mi s-a făcut și mie foame și când să mă duc să mănânc și eu, nu mai era pâine și asta e, trebuie să mă iau pâine. Dar uitați ce vreme urâtă. Ce vreme urâtă, fraților. A și plouat, de ce s-a oprit ploaia. E foarte frig. Asta este ultima lună de toamnă. Haideți ca să vă arăt și vouă ceva ce pe mine mă cam uimește, pentru că e prea devreme pentru așa ceva. Ia uitați. A pus instalația la casă o vecină de-a mea de aici și zic eu că e prea devreme, adică suntem în luna noiembrie și e prea devreme pentru așa ceva. Zic eu, nu știu. Pe luna care vine încolo se pune. Zic eu, nu știu. Dar dacă ei a plăcut așa și-a pus. Eu zic că e prea devreme pentru o instalație, să pui instalații pe afară, pe la casă. Ce să zic? Pe luna care vine încolo, ce zic eu, la jumătatea lunii. Așa? Știu că se împodobește bradul. Așa zic eu, nu știu. Dacă știți voi mai bine, scrieți voi în comentarii. Dar eu zic că e prea devreme, în noiembrie, să îți pui instalație și să mai ales să împodobești bradul. Ce să zic? Mai am puțin și ajung acasă. Gata, fraților, am ajuns acasă, m-am schimbat și eu și ce să vă zic, acesta a fost scurtul vlog din această seară. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să-mi dați mie un like, un coment și o abonare. Pe mine mă ajută foarte mult și mă motivează să creez conținut în continuare pentru voi. De aici, de la mine, de acasă, eu vă spun la revedere, vă pup și vă doresc toate cele bune. La revedere!